Mănăstirea Hilandar se împodobește cu icoana ta cea de minuni izvorătoare, alăptătoarea, căci tu hrănești din destul sufletele monahilor cu laptele duhovnicesc al iubirii de Hristos și nouă, celor din lume, ne picuri dulcile tale rugăciuni, ca să cântăm cu bucurie într-un glas, monah și mireni, aliluia! În mănăstirea Sfântului Sava erai slăvită de călugării care alergau la tine, ca la o maică prea iubită a tuturor creștinilor, cu cântări de laudă, iar noi, cei ce pururea suntem înconjurați de norul primejdilor, cerem ocrotirea ta părintească, împletindu-ți cu nuni de cântări ca acestea. Bucură-te, Maică prea milostivă a creștinilor, bucură-te, scară prin care ajungem în împărăția cerească, bucură-te, izvor dulce cântător al rugăciunii, bucură-te, lumină ce învăluie inimile smerite, bucură-te, cununa imnografilor iubitor de înțelepciune, bucură-te, comoara darurilor celor smeriți, bucură-te, curg plin de cântări dumnezeiești, bucură-te, odihna minților celor împovărate de gânduri rele, bucură-te, oprirea cugetelor celor deșarte, bucură-te, soare născător al soarelui dreptății, bucură-te, al monahilor izvor de sfințire, bucură-te, al credincioșilor liman de mântuire, bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, rănitoarea noastră în vreme de secetă duhovnicească. Pe cel ce se odihnește în sânurile Tatălui, ai hrănit cu lapte și ai făcut să înceteze izvorul lacrimilor celor căzuți în păcat, ca să umbrească pe toți bucuria cântărilor de aliluia. Din pântecele tău fecioresc a răsărit raza slavei Tatălui, cel ce a luminat pe toți cei ce călătoreau prin întunericul păcatului, ca toți să aducă ție cu mulțumire raze de laude ca acestea. Bucură-te, strălucirea fecioriei, bucură-te, lumina cuvioșilor, bucură-te, candela rugăciunii credincioșilor, bucură-te, cortul arhiereului celui mare, bucură-te, cartea de aur a adevărului, bucură-te, luminarea credincioșilor, bucură-te, floarea cea rară a rugăciunii, bucură-te, cununa mucenicilor, bucură-te, apărătoarea celor nedreptățiți, bucură-te, ajutătoarea celor din nevoi, bucură-te, rănitoarea celor săraci, bucură-te, veselia celor smeriți, bucură-te, Maica Domnului, bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, rănitoarea noastră în vreme de secetă duhovnicească. Sfântul Sava, arhiepiscopul Serbiei, ajunsa pe pământurile Țării Sfinte și de icoana ta cea minunată a fost întâmpinat în cântări de aliluia. Prorocia Sfântului Sava cel Sfințit s-a plinit, căci arhiepiscopul Serbiei a primit icoana ta cea de minuni izvorătoare de la călugării mănăstirii Sfântului Sava cel Sfințit, care nu încetau a te înconjura cu făclii de laude ca acestea. Bucură-te, așteptarea plinirii prorociei, bucură-te, izvor de neîncetată binecuvântare, bucură-te, lumina înțelepciunii drepților, bucură-te, făclia darurilor celor cerești, bucură-te, lauda cea prea înaltă a călugărilor, bucură-te, slava cea netrecută a credincioșilor, bucură-te, rănitoarea celor lipsiți de mângâiere, bucură-te, comoara cântărilor duhovnicești, bucură-te, floarea cea rară a înțelepciunii, bucură-te, grădina cerească a virtuților, bucură-te,
a Sfântului Arhiepiscop Sava, odor neprețuit. Bucură-te al creștinilor coif de mântuire. Bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, rănitoarea noastră în vreme de secetă duhovnicească. Moartea a fost înghițită de biruință, căci Hristos, Mântuitorul lumii, a spintecat pântecele morții, ca unul ce din pântece fecioresc a ieșit, biruind legile firii spre bucuria celor ce îi cântă cu mulțumire, Aliluia! Porțile iadului le-a sfărâmat Hristos, cel ce a păzit nestricată poarta fecioriei tale, când s-a arătat în lume ca Dumnezeu și om, iar noi nădăjduim să ne deschizi porțile rugăciunii tale, ca să aflăm mare milă și să îți cântăm. Bucură-te că ai născut pe surpătorul morții, bucură-te că ai păzit fecioria într-o naștere cea sfințită, bucură-te că pui în inimile noastre dorul mântuirii, bucură-te că ne scoți din mâna celor potrivnici, bucură-te că ai trecut hotarul morții, bucură-te că ai sfărâmat blestemul asupra neamului nostru, bucură-te, carte, ce ne descoperi tainele mântuirii, bucură-te, nădejdea cea neclintită a credincioșilor, bucură-te, ploaie binecuvântată a smereniei, bucură-te, făclie nestinsă a înțelepciunii, bucură-te, casă prea dorită a celor lipsiți de ajutor, bucură-te că ne scoți din toate primejdile, bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, hrănitoarea noastră în vreme de secetă duhovnicească. Multă mulțumire a adus arhiepiscopul Serbiei călugărilor celor smeriți și, primind din mâinile lor icoana ta ca pe o comoară, a strigat stăpânului tuturor, Aliluia! Arhiepiscopul Sava a dăruit icoana ta cea minunată chiliei sârbești, Tipicario, din muntele Athos, ca și acolo călugării cu frică de Dumnezeu să împodobească icoana ta cu podoabele laudelor acestora. Bucură-te, dorirea cetelor îngerești, bucură-te, bucuria călugărilor din chilia Tipicario, bucură-te, ancora cea tare a credinței, bucură-te, oglinda răsăritului celui de sus, bucură-te, pavăză, cea tare a monahilor, bucură-te, chilia cea tainică a rugătorilor, bucură-te, stârpirea patimilor celor neroditoare, bucură-te, vasul cel de aur al înțelepciunii, bucură-te, podoaba cea mare a împăraților credincioși, bucură-te, odihna inimilor strâmtorate de necaz, bucură-te, pacea celor tulburați de ispite, bucură-te, cununa veseliei celei cerești, bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, hrănitoarea noastră în vreme de secetă duhovnicească. Sfântul Sava al Serbiei mergea adesea la mica chilie sârbească să aducă rugăciuni cu lacrimi înaintea ta și tămâia mulțumirilor în cântări de Aliluia. În chilia, unde era adăpostită icoana ta, adesea poposea smeritul arhiepiscop ca să se odihnească de tulburarea lumească și să îți țiasă ție din firele gândurilor smerite, acoperământ de laude ca acestea. Bucură-te, ascultătoarea gramnică a rugăciunilor Sfântului Sava, bucură-te, surpătoarea curselor celui viclean, bucură-te, oglinda viețuirii îngerești, bucură-te, icoană a desăvârșirii pentru monahi, bucură-te, a credincioșilor mângâiere necazuri, bucură-te, lumina înțelepciunii celor de pe calea mântuirii, bucură-te, povățuitoarea tainică
a lucrătorilor poruncilor Domnului. Bucură-te, odihna inimilor celor necăjite. Bucură-te, pacea care alungă tulburarea patimilor. Bucură-te, fereastră a împărăției luminii. Bucură-te, cântec ce veselește auzul inimilor. Bucură-te, corabie în care am aflat scăpare de viforul ispitelor. Bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, hrănitoarea noastră, în vreme de secetă duhovnicească. În partea dreaptă a ușilor împărătești se odihnește icoana ta prea curată, chemând la limanul împărăției cerului pe toți cei osteniți și împovărați cu multe păcate, ca prin pocăință să se curățească și să salte cu bucurie în cântări de Aliluia. Izvorul rugăciunilor tale neîncetate, nici când nu încetează, curge, ștergând însemnările păcatelor noastre, celor multe și grele, ca dintr-o adâncul sufletului să-ți aducem cântări ca acestea. Bucură-te, izvor binecuvântat al rugăciunii! Bucură-te, floare bine înmirezmată a virtuților! Bucură-te, că mângâi sufletele noastre cu nădejdea mântuirii! Bucură-te, pod al călătoriilor celor cerești! Bucură-te, că ne mijlocești iertare de la Stăpânul Hristos! Bucură-te, că acoperi negura păcatelor noastre cu mila ta! Bucură-te, că ne porți deasupra mării necazurilor! Bucură-te, că picuri gânduri smerite celor necăjiți! Bucură-te, că întorci de pe cărările pierzării pe cei rătăciți! Bucură-te, că ne întinzi totdeauna mână de ajutor! Bucură-te, că pe toți chemi la limanul mântuirii! Bucură-te, că ne dăruiești toate spre mântuire! Bucură-te, că ne trezești din somnul patimilor! Bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, hrănitoarea noastră, în vreme de secetă duhovnicească! Născut ai pe cel fără de ani, ca să se jertfească pentru noi și cu sângele său să șteargă păcatul lui Adam, dăruind celor ce au dobândit iertare de la Dumnezeu ploaia cântărilor de Aliluia. Cetele sfinților, pe tine te măresc, prea curată, căci dintr-o tine s-a întrupat viața și mântuirea lumii. Prin tine, slobozindu-se din blestem, cei ce cu mulțumire îți aduceau laude ca acestea. Bucură-te, cununa laudelor sfinților, bucură-te, carte, întru care s-a scris cuvântul vieții, bucură-te că ai stricat blestemul morții prin nașterea ta, bucură-te că mijlocești nouă iertare de la Stăpânul, bucură-te că ne povățuiești la limanul adevărului, bucură-te, cetate binecuvântată a păcii, bucură-te că luminezi gândurile noastre întunecate, bucură-te că ne întorci din porțile înșelăciunii, bucură-te, slava creștinilor drept măritori, bucură-te, izvor ce adapă setea noastră de mântuire, bucură-te, palat de odihnă a împăratului ceresc, bucură-te, crin sfințit de lumina Duhului, bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, rănitoarea noastră, în vreme de secetă duhovnicească. Cel ce este mai presus de ceruri în pântecele tău fecioresc a încăput, ca să scoată din temnițele iadului pe cei ce doreau lărgimea raiului cântând Aliluia. Amuțit-au ca niște pești fără de glas cei ce nu te cinsteau pe tine, nepricepând taina întrupării cuvântului, dar noi cu bucurie te mărturisim, născătoare de Dumnezeu, aducându-ți cu glas înalt cântări de mărire ca acestea. Bucură-te, născătoarea cuvântului vieții, bucură-te, poarta luminii celei nevăzute, bucură-te, bucuria celor ce îți slujesc cu smerenie,
bucură-te, vederea celor mai presus de minte, bucură-te, chemarea celor căzuți în păcat, bucură-te, ridicarea celor defăimați de oameni, bucură-te, ocrotitoare caldă a orfanilor, bucură-te, a monahilor acoperământ în lupta duhovnicească, bucură-te, văzătoare a celor mai presus de minte, bucură-te, carte nescrisă de mână omenească, bucură-te, hotar al înțelepciunii veșnice, bucură-te, pod al darurilor duhovnicești, bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, hrănitoarea noastră în vreme de secetă duhovnicească. S-a întunecat soarele la răstignirea fiului tău, iar inima ta de maică a gustat întunericul întristării, văzând durerile celui ce a pătimit, ca să ne dea nouă odihna cântărilor de aliluia. Nor al luminii, pe tine te cunoaștem, ceea ce acoperi cu norul rugăciunilor tale întunericul păcatelor noastre, ca să ajungem la lumina veșnică și primind cununa mântuirii să scântăm ție cu cetele îngerești. Bucură-te, acoperământ al sufletelor umilite, bucură-te, cer purtător al soarelui neapus, bucură-te, cântarea fără oprire a cetelor cerești, bucură-te că ne păzești de toată răutatea vrăjmașului, bucură-te că ne deschizi tuturor porțile mântuirii, bucură-te că ești gramnică apărătoare celor nedreptățiți, bucură-te, scânteie care luminează întunericul sufletelor noastre, bucură-te că mângâi inimile cele covârșite de întristare, bucură-te că oceanul păcatelor noastre îl seci cu căldura rugăciunii tale, bucură-te, mare a cereștilor bogății ale Duhului, bucură-te a pruncilor păzitoare de toată primejdia, bucură-te a fecioarelor rugătoare către Mirele Hristos, bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, hrănitoarea noastră în vreme de secetă duhovnicească. Cărare a mântuirii tu ne ești prea curată, ceea ce ai născut pe Cel ce este calea, adevărul și viața și ne scoate pe noi de pe căile păcatului, ca să-i cântăm aliluia. Întru tine ne-am pus nădejdea mântuirii noastre, căci tu ne ești Maică blândă și milostivă, ștergând cu roa rugăciunilor tale mintea noastră cea urâțită de păcat, ca să vedem ca într-o oglindă, într-o aceasta, însemnările laudelor acestora. Bucură-te că ne pui în inimă gândul cel smerit, bucură-te că liniștești inimile tulburate de păcat, bucură-te că mintea noastră o luminezi în ceasul necazului, bucură-te că ne păzești de cursele vrăjmașilor nevăzuți, bucură-te că ne ridici din prăpastia întristării, bucură-te, pom din care am cules rodul vieții, bucură-te că întristarea Evei o ai gonit cu bucuria nașterii tale, bucură-te că pe Adam l-ai ridicat din stricăciunea morții, bucură-te că luminezi iadul înțelegător din inimile noastre, bucură-te că ne păzești de săgețile celui viclean, bucură-te că întuneci pe vrăjmașii care se pornesc asupra noastră, bucură-te că dai umilință sufletelor celor tulburate, bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, hrănitoarea noastră în vreme de secetă duhovnicească. Într-o adormire a ta, nu ne părăsi pe noi, fiii tăi, ci pururea îți aduci aminte de noi, cei încurcați în multe păcate, și ne întinzi mâna ta cea puternică și binecuvântată, ca să ajungem la înălțimea cântărilor de aliluia. Icoana ta, alăptătoare, este strajă tare tuturor monahilor,
de la mănăstirea Hilandar și nouă, celor ce petrecem în lume, mângâiere în necazurile și nevoile noastre, deci fie-ți milă de robii tăi. Bucură-te, mângâierea celor asupriți de vrăjmași, bucură-te, ridicarea celor căzuți în păcat, bucură-te, pajiște din care am cules florile rugăciunii, bucură-te că ai prefăcut tânguirea Evei într-o bucurie, bucură-te că ai născut pe izbăvitorul lumii din potopul păcatului, bucură-te corabie ce ne poartă către limanurile vieții, bucură-te izvor purrea curgător al rugăciunii pentru lume, bucură-te rai înțelegător, nelucrat de mână omenească, bucură-te că te îmbraci cu lumina cea mai presus de lumină, bucură-te că ai arătat lumii pe răsăritul răsăriturilor, bucură-te că ai născut nouă pe Fiul cel fără de ani, bucură-te, nădejdea mântuirii noastre, bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, hrănitoarea noastră, în vreme de secetă duhovnicească. O, Maica Luminii, hrănitoarea noastră nevoi, nu trece cu vederea smeritele noastre rugăciuni, ci ne izbăvește din toate nevoile, solindu-ne încă și iertarea păcatelor, ca să aducem ție mulțumiri, încântări de Aliluia. O, Maica Luminii, hrănitoarea noastră nevoi, nu trece cu vederea smeritele noastre rugăciuni, ci ne izbăvește din toate nevoile, solindu-ne încă și iertarea păcatelor, ca să aducem ție mulțumiri, încântări de Aliluia. O, Maica Luminii, hrănitoarea noastră nevoi, nu trece cu vederea smeritele noastre rugăciuni, ci ne izbăvește din toate nevoile, solindu-ne încă și iertarea păcatelor, ca să aducem ție mulțumiri, încântări de Aliluia. Mănăstirea Hilandar se împodobește cu icoana ta cea de minuni izvorătoare, alăptătoarea, căci tu hrănești din destul sufletele monahilor cu laptele duhovnicesc al iubirii de Hristos și nouă, celor din lume, ne picuri dulcile tale rugăciuni, ca să cântăm cu bucurie într-un glas, monah și mireni, Aliluia! În mănăstirea Sfântului Sava erai slăvită de călugării care alergau la tine ca la o maică prea iubită a tuturor creștinilor cu cântări de laudă, iar noi, cei ce pururea suntem înconjurați de norul primejdilor, cerem ocrotirea ta părintească, împletindu-ți cu nuni de cântări ca acestea. Bucură-te, Maică prea milostivă a creștinilor, bucură-te, scară prin care ajungem în împărăția cerească, bucură-te, izvor dulce cântător al rugăciunii, bucură-te, lumină ce învăluie inimile smerite, bucură-te, cununa imnografilor iubitor de înțelepciune, bucură-te, comoara darurilor celor smeriți, bucură-te, curg plin de cântări dumnezeiești, bucură-te, odihna minților celor împovărate de gânduri rele, bucură-te, oprirea cugetelor celor deșarte, bucură-te, soare născător al soarelui dreptății, bucură-te, al monahilor izvor de sfințire, bucură-te, al credincioșilor liman de mântuire, bucură-te, Maica Domnului, alăptătoarea, hrănitoarea noastră, în vreme de secetă duhovnicească. Primește, Doamnă, de Dumnezeu născătoare, rugăciunile cele cu lacrimi ale robilor Tăi, care aleargă la Tine. Te vedem în sfânta icoană,
cum îl ții în brațe și îl alăptezi pe Fiul tău și Dumnezeul nostru, pe Domnul Iisus Hristos. De l-ai și născut fără de durere, totuși cunoști durerile mamelor și neputința fiilor și fiicelor omenești le vezi. Pentru aceasta, cu căldură, căzând la icoana ta tămăduitoare și sărutând-o cu umilință, te rugăm, prea milostivă stăpână, îndură-te de noi, păcătoasele, cele osândite, să naștem în dureri și să creștem în întristări pruncii noștri și cu împreună pătimire acoperă-ne, iar pe prunci și pe soții noștri izbăvește-i de bolile cele grele și de necazurile amare. Dăruiește-le sănătate și putere, ca cei hrăniți să crească din putere în putere, iar cele care îi hrănesc să se umple de bucurie și mângâiere, ca și cum, cu mijlocirea ta, Domnul, să săvârșească lauda sa din gura pruncilor și a celor care sug. O Maică a Fiului lui Dumnezeu, milostivește-te de maicile fiilor omenești și de norodul tău cel neputincios, bolile noastre grabnic tămăduiește-le, necazurile și întristările noastre alină-le și nu trece cu vederea lacrimile și suspinurile robilor tăi. Auzi-ne în ziua necazului pe noi, cei care cădem la icoana ta, și în ziua bucuriei și izbăvirii, primește laudele inimilor noastre cele mulțumitoare. Înalță rugăciunile noastre la tronul Fiului tău și Dumnezeului nostru, ca să fie milostiv către păcatele și neputințele noastre și să adauge mila sa celor care cunosc numele Lui, ca și noi și pruncii noștri să te proslăvim pe tine, milostiva noastră apărătoare și nădejdea neamului nostru, cea neclintită, în vecii vecilor. Amin.